Radu is probably, at the moment, the worst comic working the British circuit, and certainly the worst Romanian comic. And the only reason we book him is because of the pressure I have from various gang lords and gangsters in Bucharest. It's tough. I've never liked the man. He's a dull, infuriating bore, and quite frankly, were it not for the pressure I'm put under to keep my children alive, I wouldn't book him. Eu sunt Radu, sunt finalist în English Comedian of the Year, asta facem în seara asta. În principal sunt comediant, asta cred că e a 8-a competiție în care sunt finală. Acum finala e în Londra și vin mulți oameni, mulți patroni de cluburi, vin multe presă, vin alți patroni de festivaluri, în fine, toată lumea din industrie. Finala te ajută, dacă ești orice subfinală, e ca și cum n-ai fost. Well then, ladies and gentlemen, without further ado, will you please put your hands together and welcome to the stage, Radu Isaac! Multă vreme am făcut stand-up în țară, cu vreo 8 ani, 8-9 ani. I'm Romanian, that's why I sound like this. I know, I don't think they should have allowed me to enter either. Și tot timpul era dezbaterea la noi în țară pentru comedianți dacă am putea să plecăm să facem. Că știam că suntem amuzanți, dar în același timp e diferența de limbă, e diferența de confort în limbă și nici nu știi cultura. Și tot multă vreme consensul a fost că e greu să-ți muți cariera dintr-o parte în alta și am zis încerc și mi-a luat 4 ani, dar se pare că a mers. Și acum sunt cam la fel cum eram în țară, doar că aici. Tot cumva necunoscut, dar suficient de bine încât să nu-mi fac griji dimineața când mă trezesc. În principal, ăștia sunt oamenii care au venit să mă vadă pe mine. Și mai încolo vin oamenii care vin să vadă show-ul. Și publicul din România și de aici nu e de un singur fel, ca să zic așa, că e diferență mare între publicul din București și publicul din Mediaș. Și la fel și aici e diferență mare între publicul din Londra și din orașele mari și publicul din satele mici. Când am început de la zero, adică n-am tradus nicio glumă, că mi-am dat seama, mi-a luat o lună să învăț că mai bine scrii material la zero decât să traduci. Cam vorbesc despre aceleași chestii, adică încerc să caut un punct tensionat și să îmi bag joc de el în societate, cam asta fac eu în comedie. Doing like the whole set in this accent. It's not a Halloween special. This is how I speak all year round. 15 different countries. We've got like 20 languages in Eastern Europe. We've got something like 3 alphabets. Somehow when we speak English, we all sound like Russians. Eu sunt alt om aici. Deși nu foarte diferit, că cam cum sunt românii în Londra, cam așa-s vasluieni în București. Adică cumva am făcut un schimb natural pentru mine, nu mi-e diferit sentimentul dinăuntru. Și la fel, nici în București, când m-am dus prima oară, cred că primii 2-3 ani nu mi-a plăcut deloc. După 2-3 ani am început, mă simțeam mai bine în București decât în Vaslui. Acum e cam la fel, cam acum se face trecerea asta încep să mă simt mai bine în Londra decât în București. Dar am venit știind că nu o să-mi placă. So I've been here in the UK like 2 years now. Sort of like it. Yeah. It's good. It's not America, but it's fine. Works. I used to do comedy back home too, but I left because I kind of like needed a change. I was a bit like drinking a lot back home. So I wasn't an alcoholic or anything, because I also did a lot of drugs. That's a really good solution to avoid addiction. Just do them all.
your body is not gonna know what to get addicted to. Keep surprising you. Tot timpul spun ce mi se pare mie amuzant și încerc să îi fac pe ei să înțeleagă de ce lucrul ăla e amuzant. Mi-e dor de materialul meu din română, că îmi plăcea și nu pot să-l mai dau aici. Înțelesul e mult mai ușor pentru români, că cam urmărim filme și cam știm sub înțelesuri, e mai greu vorbitul, să-ți faci ca atunci încă să sapă canalele din creier și încă să-ți vină la fel de ușor ca la ei. Încă sunt mai confortabil în română, dar s-o schimba mult față de anul trecut. Do you guys know like the revolving doors and like expensive hotels? Yeah, I like farting in those. I feel like I'm transforming them into a Russian roulette. You guys are fabulous. Thank you very much. Hai că plec acum la show al doilea din seara asta. I'm feeling glad. I'm